Bună, dragilor, aceasta este etalarea pentru cei care ați ales numărul 2. Să vedem cum va fi această lună, luna decembrie, ultima lună din 2021. Să vedem. Etalarea cu numărul 2. Baza acestui pachet avem siguranță. Ok, siguranța e importantă pentru voi în această lună, să vă simțiți stabil, poate stabil emoțional, să simțiți foarte multă siguranță din partea celor din jur, să vă simțiți că ceva este sigur, deci este vorba despre un lucru anume la care vă gândiți. Poate că această fericire este ceva sigur. Avem soarele la baza pachetului, foarte frumos, ia să vedem cărțile. Avem aici călătorie, poate începeți această lună călătorind. Sau poate să fie o călătorie interioară, înțelepciune, culoarea asta așa mă duce cu gândul. Mă duce gândul la eremitul, aici. Fiecare etalare e diferită. A îmbrățișa avem aici, îmbrățișați această călătorie. Poate și călătorie interioară, poate călătoriți cu cineva, dacă mai este aici o... Cred că este puiul acestei balene. A atașat așa de ea. Poate cineva depinde de voi, poate călătoria aceasta depinde sau mai depinde și altcineva de această călătorie, într-un fel sau altul. Poate să fie una și spirituală și iertare. Ce frumos! Sunt peisaje așa foarte... care inspiră apusul foarte mult. Da? E ceva așa pe sfârșite. Sfârșitul unei zile. Deja aici este seara. Mă rog, hai să vedem. Turnul, wow! Din nou mare. Și aici avem mare. Turnul. Pot fi și niște revelații care vin așa, dintr-o dată, cu turnul. Poate să fie și distrugerea ceva. Ceva care nu mai era stabil, pentru că am văzut acolo siguranță. Vă doriți acea stabilitate, acea siguranță și acum vă lămuriți cu privire la ceva. Cât de stabilă este fundația acestei relații, acestei situații. Cât de mult sunt ceilalți dispuși să ierte în această situație sau să îmbrățișeze felul vostru de a fi. Ia să vedem. Trei de săbii, ok. Poate să fie o separare aici, o despărțire. Pentru că ceva nu era sigur. Cinci de monede, wow. Da, e aici o situație mai tristă. Într-adevăr, așa sunt cărțile. Nu trebuie să vă întristați. Energiile oricum se schimbă. Cu turnul și cu trei de săbii. Într-adevăr, e o durere aici. Poate să fie vorba acum și despre o despărțire. Pot fi și adevăruri care dor, da? De aceea e nevoie de iertare. Să iertați. Poate trebuie să iertați pe cineva sau cineva vă iartă pe voi. Cu cinci de monede, din nou, cineva care este, vedeți? Cineva care depinde de voi sau cineva care are nevoie de ajutorul vostru. E o mamă care își protejează așa copilul. Exact ca și în imaginea de aici. Deci toate lucrurile se leagă în etalările astea. Și asta îmi place foarte mult. Ia să vedem mai bine totuși. Oricum, la baza pachetului avem soarele. Și marele preot. Deci după această lecție, foarte, foarte importantă pentru voi, dureroasă chiar în această lună, poate, o să descoperiți și asta, ce este cu adevărat bucuria, fericire. Ce înseamnă să fii fericit cu adevărat? Deci îmbrățișați această durere cu trei de săbii, această despărțire, pentru că vă poate ajuta să înțelegeți ce este siguranța cu adevărat. Ia uite, asul de săbii. Deci este un adevăr aici. Care iese la iveală. Care vrea să se arate. 10 de bâte și carul. Nu cred. Turnul din nou la tur. Of.
schimbări peste schimbări sau revelații, lucruri care vă schimbă așa, vă mișcă din temelie relațiile, viața, poate și viața per ansamblu, neapărat relațiile, care vă mișcă foarte mult. Niște schimbări de care aveți nevoie, cu 3 de săbi și cu asul de bât și asul de săbi, și nebunul, da? Poate să începeți ceva de la zero, să începeți ceva nou, unic de data aceasta. Deci aveți nevoie de această schimbare bruscă, de această durere, de această despărțire, de aceste lucruri dureroase, cu asul de săbi, poate de niște adevăruri dureroase. Nu neapărat despărțiri, nu trebuie să fie neapărat despărțiri sau o suferință, ci lucruri care pot cuvinde. Avem săbi, da? Cuvinte. Dar e un adevăr aici, cu asul de săbi. Este începutul adevărului pentru voi. Adevărul vă va elibera. Vă va oferi această iertare. Poate trebuie să vă iertați în această lună. Și să acceptați acest lucru, să îmbrățișați, să acceptați aceste lucruri și să vă schimbați. Să iertați și să o luați de la capăt, de la zero, nebunul. Ia să vedem mai bine și mai multe detalii. Turnul, clarificatul de turn și acum se iasă iarăși turnul, cum ar fi. Da, este o lună intensă pentru voi. Poate acea călătorie chiar este una spirituală, poate realizați niște lucruri prin acea călătorie spirituală sau chiar fizică. Pentru că am auzit și carul, poate chiar călătoriți undeva, mergeți undeva. Nu trebuie neapărat să fie ceva de drum lung, da? A oprit la moarte. Deci o schimbare profundă pentru voi, care vă va ajuta, dar poate nu să conștientizați acum, poate nu realizați, nu să realizați din prima acest lucru, dar care cu timpul o să aibă sens. Am vrut să se arate marele preodinu. Da, deci este o lecție spirituală aici, cu turnul și cu marele preot. Marele preot are de-a face și cu familia, da, cu trecutul, cu istoria. Poate să vi vorbești despre o căsătorie aici. Vorbește despre și despre religie, evident, despre lucruri convenționale, lucruri stabile, interesant. Deci ceva care părea stabil. Ia că mai iau o carte aici. Marele preot. 4 de cupe. Nu vreau să se arate. Da, ceva care părea stabil, de fapt, nu este cu adevărat. Ceva la care poate țineți foarte mult, de fapt, o să realizați că poate să fie vorba și despre o realizare, neapărat că se distruge ceva. Din nou 10 de băte, da. E ceva în care ați depus foarte mult efort, dar ceva care nu prea va oferi satisfacție emoțională. 4 de cupe. Din contră. Ia, următoarea. 3 de săbi și 6 de săbi. Deci nu va ajuta atât de mult. Și astfel, ia, nu cred. Turnul, 3 de săbi și 10 de monede. Am zis, familie. Incredibil. Avea face cu familia, da. Deci tot vrea să iasă turnul. E 3 pachete diferite și turnul a ieșit de 3 ori și 3 de săbi au vrut să se arate. Asta este. Nu, de săbi, da, este ceva care nu va ajuta. Era ceva care vă seca foarte mult. Uite, din nou faietonul la urs să rate. E ceva în care ați investit foarte mult, v-ați dus, ați investit foarte multă energie. Carul, da, deci din nou mișcare, din nou ideea asta de a face un drum. V-ați implicat foarte mult, fizic. E ceva în care v-ați implicat foarte mult fizic și nu mai merge acel lucru cu turnul.
Nouă de săbii, prea multe gânduri, prea multe griji inutile, lucruri care nu vă ajutau. De aceea era cazul de această schimbare, evident. Și avem trei debute, dar este ceva către care trebuie să vă orientați atenția. La baza pachetului, asul de cupe, 4 de săbii, poate după o perioadă în care mai așteptați, vă vor veni niște idei, pentru că avem multe săbii aici, niște idei, niște gânduri care vă vor ajuta. E aici un adevăr, este ceva care vă poate ajuta foarte mult să ieșiți din această stare cu trei de săbii, cu turnul, cu aceste scânteii, fulgere care vă invadează așa mintea, corpul și să devină lucrurile mai clare și în momentul acela, când o să mai așteptați puțin, când poate o să iertați, da, deja o să ajungeți la faza asta de iertare și de acceptare, că avem aici embracing, a îmbrățișa, a accepta lucrurile așa cum sunt ele, în momentul acela o să apară altceva pentru voi. Ceva mai bun, dar asul de cupe este clar ceva de 1000 de ori mai bun decât ce este aici. Mă rog. În sensul că o să vă aducă mai multă liniște, mai multă pace, mult mai multă iubire. Trei de bâte. E o așteptare. Este o așteptare pentru voi. Ca să zic așa, niște zile importante în această lună, ca să nu uit. 3 decembrie, 13 decembrie, 5 decembrie, 16 decembrie, că avem aici turnul. Am zis 5, da? 1 decembrie. Cam astea sunt zilele importante. Poate că o să vedeți niște lucruri în zilele respective, da? Ia, să vedem mai multe detalii. Această schimbare, această chestie, ce este, despre ce este? A sosit momentul să treci la acțiune. Luna nouă, semnul berbecului. Poate că tu vei lua această decizie să spargi niște lucruri, da? Este și asta o variantă, să distrugi niște lucruri care nu mai mergeau cu turnul, pentru că despre asta este vorba cu turnul. Sunt niște lucruri care se descompun, niște situații, niște relații care nu mai merg. Pentru că pur și simplu nu mai merg. Nu mai conduc nicăieri și realizez acest lucru și poate că tu preiei inițiativa, berbecul preia inițiativa să facă această schimbare. Interesant. Poate să fie vorba și de aceea, poate că într-adevăr o să vă doară, dar e ca și cum acceptați această durere. Interesant. Acceptați această durere, treceți peste, vă iertați sau iertați anumite lucruri, realizați că vă pot veți simți niște lipsuri sau veți simți că, nu știu, ați abandonat ceva, dar o să fiți împăcat. Și o să treceți la acțiune în noul capitol al vieții voastre, poate 2022. Aveți planuri foarte mari pentru 2022. Ia uite. Preia controlul și fă prima mișcare, incredibil. Din nou, acționează, acționează nebunul. Cartea berbecului, într-un fel sau altul. Simbolizează și pe el. Nebunul. Da? Începuturi. Preia controlul și fă prima mișcare. Poate că preconizezi așa acest sfârșit, această distrugere, această separare, această, nu știu, despărțire, da? Și poate că vrei mai bine să faci tu primul pas, ca să te doară mai puțin. Poate să fie vorba despre relații, poate să fie vorba și despre o situație din viața ta care simți că nu mai merge. Cheia succesului este încrederea. Luna nouă, semnul leului. Din nou, luna nouă. Uite, luna nouă, luna nouă, ceea ce înseamnă nou început. La baza acestui pachet se apropie sfârșitul unui ciclu dificil, luna plină, semnul Capricornului. Foarte interesant. Probabil că realizați că sfârșitul, că ceva nu mai merge, pur și simplu, că ceva nu mai merge, da.
că ceva este pe punctul să se termine în viața voastră, o situație, o relație, ceva care nu mai ducea nicăieri, ceva care nu era 100% sigur. Cum am și zis de la început, vă doriți acea stabilitate și simțiți că poate ceva nu vă aduce această stabilitate. Avem iarăși, wow, care erau șansele? Sunt două pachete total diferite. Incredibil. Călătorie, din nou. Ai deja toate răspunsurile, spune această carte. Numărul 34. Avem un 7 aici. Ar putea fi un 7 de 7 decembrie. Din nou, zi importantă, poate, pentru voi, în care poate vă schimbați părerea. Nu știu, aveți așa o revelație. Turnul vorbește și despre aceste lucruri care vin din senin. Sunt niște revelații care vă ajută să realizați niște lucruri cu privire la o anumită situație, poate privire la o călătorie anume. Unde vreți să vă îndreptați atenția? Unde vreți să, poate vreți să vă schimbați viața complet? Poate vreți să vă mutați? Poate vreți să plecați în altă țară, să locuiți în altă țară, să lucrați într-un domeniu total diferit? Poate vreți să vă schimbați complet, complet diferit viața dintr-un anumit punct de vedere? Nu neapărat să fie vorba despre relații și nu neapărat despre despărțiri. Poate să vă despărțiți de un... Are sens. Poate să vă despărțiți de un... De o rutină, de o poveste de viață veche. Poate să vă despărțiți de vechiul voi, de ceva ce nu mai duce nicăieri. Și vreți să acceptați, să îmbrățișați schimbarea. Îmbrățișați schimbarea în această lună. O să vă ajute foarte mult să evoluați. Vă schimbați foarte mult viața. Călătoriți. Vă îndreptați atenția către lucruri mai mari, mai înalte. Vino acasă la tine avem aici. A evada. 32, un alt 5 ar fi aici. Din nou 5 schimbări. Multe, multe schimbări pentru voi. Sunteți pe punctul să vă schimbați complet radical viața. Eu așa simt radical. Deci la 180 de grade. Avem aici aur. Nu aveți nevoie de altcineva ca să vă repare. 36, numărul 36. Ok, avem aici rechin. Să înotați departe de această situație. Wow! Poate să fie vorba despre o persoană, cineva care nu este în avantajul vostru, cineva care nu vă ajută, da? Este aici o persoană, mă rog, o sirenă, o creatură, da? Care este speriată de acest rechin, da? Avem rechin aici. Să fugi, să pleci din această situație. Categoric, da, este ceva care nu vă ajută. Dar nu numai că nu vă ajută, dar vă și trage foarte mult înapoi, vă și... Pur și simplu, nu este benefic pentru voi. Această energie, simt așa, o energie negativă. Asta este adevărul. Până la urmă, sunt și energii negative în viața asta. Cum am și văzut aici cu turnul, cu trei de săbii, e o energie negativă. Și poate să fie vorba despre o persoană sau o situație, într-adevăr. Mai mult, însă, cred că este o persoană. Că tot zice aici, că n-ai nevoie de cineva care să te salveze, să te repare, să te facă, să te simți că ești... Complet, da? Complet, asta e cuvântul. Da, simt foarte multe mesaje așa pentru voi. Parcă vreți mai mult, mai mult. Vreți să aflați și mai mult. Și eu la fel. Ia uite. După această carte avem Lasă-i să plece. Let them go. Copacul. Deci lasă ceva să plece din viața ta, renunță la ceva, pentru că e ceva care nu mai crește, care nu mai duce nicăieri. E ca o plantă moartă pe care poate continui să o uzi și degeaba, pentru că nu mai are cum. Ia-o mai încet și ai grijă de tine. Încearcă să te sărbătorești. Poate este ziua cuiva în această lună, evident. Poate
Sărbători, vă sărbătoriți ziua de naștere în această lună. Unii dintre voi, evident. Să vedem. Uite, 32, 36, 35. Deci numărul 3, la fel, e foarte important pentru voi în această lună. 3 care vorbește tot despre expansiune, despre comunicare. Despre creativitate, este un număr creativ, 3. A treia zodie, Gemeni, da? Puteți să faceți cu cineva din zodia Gemeni sau voi sunteți zodia Gemeni. În orice caz, avem aici inspirație. Avem idei, avem impuls, concepere și avem acea spark. Ce era? Am uitat. Scânteie, așa. Ok, avem conștiința divină, expansiune, am zis, da? Unitate, lumină, interconexiune. Interconexiune. Interconexiune în interiorul vostru, da? Avem aici sănătate fizică, da? Vitalitate, de numărul 5. Din nou numărul 5. Vitalitate, putere, imaginea corpului și echilibru. Deci aveți grijă la sănătatea voastră fizică, foarte, foarte importantă sănătatea fizică în această perioadă. Aveți grijă de corpul vostru, de mintea voastră. Și avem aici home, casă, siguranță, încredere, căldură, vindecare, cămin, da? Numărul 4. Probabil că o să vă reîntoarceți la voi acasă în această perioadă sau unde simțiți voi că sunteți cel mai confortabil și poate că o să vă ajute foarte mult acest lucru. După această ruptură cu turnul sau toate aceste evenimente foarte interesante, foarte transformatoare pentru voi și e așa ca o... Aveți nevoie de o pauză, aveți nevoie de mai mult timp liber, mai mult timp pentru voi, să evadați undeva în lumea voastră sau să vă concentrați pe un hobby, pe o pasiune, da? Citit, scris, nu știu, spiritualitate, pentru unii dintre voi. E ceva care vă captează atenția, poate are de-a face și cu bucătăria, de ce nu, că ar fi așa un mediu aici, în bucătărie sau ceva artistic, ceva care are de face cu bijuteriile, cu decorul. Mi-atrage foarte mult atenția această cană. Avem aici gold, deci poate are de face și cu bijuteriile, cu aurul, cu... Sunt detalii și vreau să vi le zic, că poate rezonați mult mai bine cu etalarea. Mie îmi plac foarte mult detaliile astea. Ok. Ca zodii avem așa berbec, avem leu, avem Capricorn, avem un semn astrologic cardinal, deci berbec, Capricorn, Balanță și Rac. Avem și Taur, am avut și Scorpion, Gemeni, am zis Balanță, Fecioară și cam atât. Astea sunt zodiile ce mi sunt în evidență. Cercați să nu vă neglijați, cum am și zis, sănătatea fizică în această lună. Cercați să faceți mai mult sport, poate că o să fiți puțin cam stresați, având în vedere că sunt foarte multe schimbări aici, cu turnul, foarte multe lucruri care vă vor destabiliza într-un fel sau altul, pentru că vreți ceva sigur și probabil ca să ajungeți la această securitate, la această siguranță, la această stabilitate, da? Tot în cămin ar fi și asta, chiar dacă este așa mai... Da, tot un cămin. Vreți această siguranță în căminul vostru, în această stabilitate, flow, curgere, val, răbdare. Aveți nevoie și de puțină răbdare, clar, am tot văzut răbdare. Să fiți mai răbdători și în această lună, pentru că lucrurile o să vă ducă într-o direcție foarte interesantă, chiar dacă nu pare de la început. Și trebuie să aveți grijă și de corpul vostru, de cum vă simțiți pe interior, mai ales, foarte important. Deci acordați-vă atenție.
echilibrați foarte mult, nu știu, gândurile voastre, echilibrați-vă pe voi. Încercați să mâncați corect, să faceți sport și așa mai departe, să dormiți. Pentru că aceste lucruri o să vă ajute foarte mult. Și nu uitați să preluați controlul, da? Să faceți prima mișcare dacă simțiți să faceți acest lucru în privința acestei situații, acestei persoane. Chiar sunt curioasă cum rezonați cu această etalare și, în general, cu etalările mele. Mă uit foarte mult la comentariile voastre, le citesc și sunt curioasă de fiecare dată că văd că rezonați așa cu ele și că are sens ceea ce spun eu aici și îmi place să văd asta. Ok. Vă doresc o lună superbă. Clar nu o să stați mai deloc și clar o să aveți multe lucruri interesante de făcut în această lună. Îți mulțumesc că v-ați uitat. Ne vedem data viitoare. Pa! Vă mulțumesc!